Fiți binecuvântați de Domnul Isus Hristos. M-am hotărât să fac aceste videouri pe o perioadă mai lungă de timp și aș vrea să încep cu diferențele dintre Vechiul Legământ și Noul Legământ, diferențe care, din punctul meu de vedere, sunt fundamentale pentru viața de credință. În Psalmul 11, versetul 3, cuvântul lui Dumnezeu spune: Dacă temelia omului celui neprihănit se clatină, ce mai poate să facă el? Răspunsul este aproape nu mai poate să facă nimic. Și atunci temelia, fundamentele, importante și doctrinare din cuvânt sunt esențiale în viața noastră de credință. Pentru că atunci când ne construim casa pe stâncă, chiar dacă va veni furtuna și furtuna va veni, Domnul Iisus Hristos a spus: "În lume veți avea necazuri, dar să îndrăzniți pentru că eu am biruit lumea." De aceea temelia este foarte importantă. De aceea m-am hotărât să vorbesc într-o perioadă despre diferențele dintre Vechiul Legământ, înainte de a veni Hristos și după ce a venit Domnul Isus Hristos și și-a terminat lucrarea de la cruce. Pe măsură ce o să primești revelații din ceea ce am să vorbesc, o să vezi cum viața ta începe să se transforme. O să-L vezi pe Dumnezeu într-o lumină nouă și o să începi să trăiești viața cu însemnătate, cu pasiune, cu dedicare și cel mai important lucru e, o să fii fericit, o să fii împlinit și viața ta o să aducă rod. O primă diferență despre care vreau să vorbesc este, cum am spus, fundamentală, despre neprihănire. În Vechiul Legământ, în Vechiul Testament, dacă vei citi cartea Ezechiel de nenumărate ori, Dumnezeu i s-a adresat omului și a spus așa: Dacă neprihănitul se abate de la calea lui, hotărât va muri. Dacă neprihănitul se abate de la faptele lui bune, hotărât va muri. Deci în Vechiul Testament, înainte ca Domnul Isus Hristos să vină, Dumnezeu cerea neprihănire de la om. Dumnezeu cerea, omul trebuia să facă fapte bune ca să fie neprihănit. În Vechiul Legământ, omul iniția și Dumnezeu răspundea. Deci în Vechiul Testament, ca omul să fie îndreptățit înaintea lui Dumnezeu, ca omul să fie justificat înaintea lui Dumnezeu, trebuia să facă fapte bune. Și dacă nu făcea fapte bune, el, Biblia spune că murea negreșit. Și de aia Biblia spune că neprihănitul va trăi prin credința lui. În nou legământ, dar în vechiul, trebuia să faci fapte ca să fii socotit neprihănit înaintea lui Dumnezeu. În noul legământ ceva s-a schimbat. După lucrarea terminată de la cruce, Dumnezeu nu mai cere omului neprihănire, ci îi dă neprihănirea ca și dar. Dumnezeu nu-i mai cere omului să facă fapte ca să fie neprihănit, ci i-o dă în dar. Cuvântul neprihănit, ca și definiție, înseamnă curat, fără pată, îndreptățit, judecătat, justificat, ca și cum nu ai păcătuit niciodată. Asta înseamnă să stai în fața lui Dumnezeu, să ai un drept legal, fără să fii distrus. Așa că nou legământ, Dumnezeu împarte omului neprihănire. Dumnezeu o dă în dar. Și dacă aveți cuvântul la voi, aș vrea să-l deschideți la Cartea Romani, capitolul 4, de la versetul 5 la versetul 8. Pe când celui ce nu lucrează, ci crede în cel ce socotește pe păcătos neprihănit, credința pe care o are el îi este socotită ca neprihănire. Tot astfel și David numește fericit pe omul acela pe care Dumnezeu fără fapte îl socotește neprihănit. Ferice, zice el, de acei ale căror fără de lege sunt iertate și ale căror păcate sunt acoperite. Ferice de omul căruia nu-i ține Domnul în seamă păcatul. Aici vedem o categorie de oameni care sunt socotiți neprihăniți fără fapte, să nu se laude nimeni. Și aici este Pavel îl citează pe David din Vechiul Legământ, din Vechiul Testament, și David a văzut o generație de oameni care se ridică, o generație de oameni care vor fi declarați neprihăniți, justificați, fără fapte, ci doar prin credință. Și neprihănirea care se capătă în noul legământ se capătă prin credința în Isus Hristos. Odată ce crezi că Isus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, că a murit și a înviat ca tu să ai viață veșnică, ești declarat neprihănit. David spune, ferice de aceea. Deci, cu alte cuvinte, a văzut o generație de oameni care se ridică. Nu vorbea despre el. El nu s-a inclus în această categorie. De ce? Pentru că el a trăit în Vechiul Testament. Și acolo îl vedem plătind pentru păcatele lui. Acolo îl vedem plătind pentru adulterul și crima
cu premeditare pe care a făcut-o, omorându-l pe Urie, soțul lui Batșeba. Și vedem că primul lui copil născut a murit. Din cauza că a păcătuit din nou, familia lui era aproape să fie despărțită pentru totdeauna. Și atunci, noi, în noul legământ, suntem declarați neprihăniți, justificați prin credință, fără fapte. Dumnezeu ne socotește neprihăniți. Și în versetul 8 spune, ferice, zice că acelui om nu-i se ține în seamă păcatul. De ce? Pentru că Hristos la cruce a luat păcatul tău și păcatul meu. Deci în vechiul legământ Dumnezeu cerea neprihănire de la om, în noul legământ El o dă ca și dar. Aceasta este o veste extraordinară pentru fiecare dintre noi. Și pe măsură ce vei îmbrățișa acest adevăr, pe măsură ce îl vei crede, vei vedea că neprihănitul va face fapte în neprihănire. Fii binecuvântat de Domnul Isus Hristos.